Bună ziua, mă numesc Costel Furtună, sunt noul vostru vecin, m-am mutat aici peste drum și am zis să vin să ne cunoaștem. Aurică, ți-am zis că vin Dimitri acasă, dar nu m-ai crezut. Bine că a plecat zgârcitul dracului. Mitică, ai un pic de respect față de nou vecin. Hai, salut! Mitică. Furtună. Și unde ții fratele Vigeliei? Poate ne cântă și nouă ceva. A fost o glumă, Aurică. Îmi plac vecinii glumeți. Haideți, vă rog eu frumos, poftiți în casă, nu stați aici pe cerdac. Cu ce te servesc vecinii? O cafea, un ceai? Nu, mulțumesc, ceaiul și cafele sătul, că numai din astea găsesc la oraș. Dacă se poate, o cană de apă de la fântână. Da, sigur. Așa, da, vecin. Nu veni să ne consumi cafeaua. El vrea apă. Să nu ruginești vecinii. Mulțumesc. Dar eu am o curiozitate. Cum de-ați ales să vă mutați la sat? Am ales pentru liniște. La oraș nu mai suportam gălăgia, agitația, bormașinile, scandaluri. Aici sper să fie pace. Să pot să mă odihnesc și eu liniștit. De exemplu, la 6 dimineața s-auzau tocurile pe scări de parcă zici că mergea cineva la defilări. Aici sper să dorm și eu liniștit. Nu știu ce să zic, vecinii, dar avem un cucoș, ferească Sfântul. Când începe ăla a cânta, păi o trezit tot satul. Poftim? Da. Păi cucoșul face cucurigu, hop, apare și găina cu cotcodac, cucurigu cotcodac, cucurigu cotcodac. Nu trece mult timp, hop, iese și câinele. Hum, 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 hum. Acum că s-o trezit de animale, se trezește și vaca. Și sunetele astea le avem, nu de la 6 dimineața, de la 5 dimineața. E război în grădină la noi. Și s-aude până la mine? Nu chiar așa de tare, vecini. Exagerează, Mitică, ca de obicei. M-am liniștit. Și încă un motiv pentru care m-am mutat de la oraș e că aveam vecini alcooliști. Scandaluri, țipete. Eu când auzam scandaluri și țipete, puneam mâna pe telefon și eu eram ăla care suna la poliție. Indiferent când nu mai auzam țipete sau scandaluri, eu când vedea pe cineva beat, sunam poliția. Cred că mi s-a făcut un mecanism automat. Când văd pe cineva beat, chem poliția. Am de-a face pe aici a pensat cu voi cineva de genul, ca să știu să stau cu ochii pe el, cum am stat și cu ochii pe el de la bloc, până ce l-am liniștit. Nu, n-ai de-a face cu așa ceva pe aici prin sat. Oameni liniștiți, de treabă. Superb. Și încă un lucru. Am neamuri la ANAF. Dacă vedeți pe voi cineva care vinde borcane cu dulceață prin sat, anunțați-mă, că rezolv imediat. Nu știu pe nimeni de aici din sat care să vândă dulceață, zacuscă, zarzavat, nu. Dar dacă aflu pe cineva, te anunț, vecinii. Mulțumesc frumos de apa asta bună și naturală și de cooperare. Să aveți o zi bună, că mai am încă 2 vecini pe care vreau să-i cunosc. O zi bună, vecinii! Dar de ce n-ai recunoscut, Mitică, că le-ai cu alcoolul? Dar tu de ce n-ai recunoscut, Aurică, că ai borcane cu dulceață în beci? Hm? E nebun. Ce-i păță, Cornel? Mitică, tu mai ai șoareci în casă? Nu! Adică așa aș vrea să nu mai am. Dar de ce întrebi? A rămas fără șoareci, Mitică. Păi cum adică fără? Ar trebui să te bucuri, nu să plângi. Da, dar știi cât țineam la șoarecii mei și vecinul ăsta tău, care s-a mutat de curând în sat, a chemat o firmă de asta de deratizare după ce au aflat de șoarecii mei și-au venit ăia și-au ras tătă. Mi-au luat șoarecei mei. Păi și cum au intrat așa în casă la tine fără să le dai tu aprobare? Da, și că-i lege și afectezi sănătatea publică, afectezi și alte locuințe. Mi-au omorât șoarecei mei, Mitică. Cornele, nu vreau să te superi mai tare, dar vreau să spun că am are dreptate. Pe bune, Mitică, pe bune, ții cu vecinul ăsta tău în loc să ții cu cel mai bun prieten. Al dracu vecinii în ziua de azi, numai că ți-o omoară șoare și dar îți fură și prietenii.
Nu mă interesează de el, ba dimpotrivă chiar mă enervează. Dar na, omul e de la oraș, hai să-i mai dăm timp până să dă pe stilul nostru. Da, până să fie pe stilul nostru, asta o să schimbi tot satul, S-a dus la bar la Iona, săracul la Iona e terminată, o venit ăsta cu ANAF-ul, i-a alungat cliențe și nu mai zic de popă, popa au ascuns cutia mile din biserică, și că banii care se pun acolo trebuie impozitați. Hai, tot. Păi în cazul ăsta se pune rău cu toată lumea. Da, și să-i faci? N-ai și să-i faci, mitică. Omul e bazat, are pile, are legături. Hai, Doamne, omul e din sistem, hai, Doamne. Eu terminat pe tăți ăsta. Hai de capul meu, șoareșile. Bună dimineața, vecina! Mi-ați spus că cocoșul ăla a furisit? Nu se aude până la mine, dar e ceva disperiat. Vecine, nu te supăra, dar cocoșul e foarte important la sat. Oamenii când aud cocoșul știu că deja e vremea de trezire, cum s-ar spune ceasul natural al gospodăriei. Uite, eu, spre exemplu, dimineața nici nu mă uit la ceas. Nici măcar nu-mi pun alarmă, pentru că dacă aud cocoșul știu că deja trebuie să mă trezesc. Trebuie să mă trezesc să dau mâncare la găini, să îmi fac și eu o cafea, pe urmă să-l trezești pe mitică, că el se trezește mai greu. Domnul Furtună, la sat îți cântă cocoșul, iar la oraș bor mașina. Tu alegi ce să-ți cânti dimineața. Se confiscă! Exact cum am bănuit. La revedere! Vecine, vezi că nu ești chiar corect. Că dacă erai corect, știai foarte bine că ai făcut două greșeli. Prima, a intrat în ograda mea fără să-ți dau acordul, ceea ce înseamnă violare de domiciliu. Iar a doua, a intrat în poiată și mi-ai luat cu coșul, ceea ce înseamnă furt. Îmi cer scuze, n-am vrut să reacționez așa. Vecini ca tine sunt mulți, domnul Furtună. Credeți că le știți pe toate, dar nu faceți decât să dezbinați o comunitate. Vecinii, nu-i bine ce faci. Regulile nu le faci tu, le facem toți din sat. Dar într-adevăr contează unde vrei tu să te integrezi. Și unde crezi că ar fi locul perfect pentru cei ca mine? În pădurii, vecini. Aici nu se aude cucoșul, nu se aude vaca, găinile. Și dacă se aude ceva, să știi că nu-i de la sat, e de la natură. Aici e liniște cât să-ți nu merg gândurile, nu nervi. Odihnă plăcută! Eu nu mai stau aici! Fug la oraș! Răzbunare, dulci răzbunare! Sper că v-a plăcut acest clip, oameni buni. Mulțumim, Mariane, că ai venit și ai jucat alături de noi. Sper că v-a plăcut acest clip. Nu uitați, fraților, să dea lumea ce să dea: Un like, un share și cel mai important lucru, să scrieți în comentarii. Zi, Aurica! Ce notă merită acest clip? 10 plus. 10 Doamne, sau ia să vedem. 10 plus? Tu ce notă ai dat la clip? Eu un 10. Plus, mă. Plus, cum zici? Și în cazul în care doriți să vedeți ce face și Marian pe internet, intrați pe TikTok, pe Instagram, ai și Facebook, are de toate și Mariana nostru. Așa că, dacă n-ați văzut bine clipul, mai uitați-vă o dată la el. Vizionare plăcută din nou!